Prelegeri chișinăuiene. Întâlniri jungiene la Chișinău, 29-1 iunie 2026. Prelegere publică. Seminar de 2 zile. Supervizări individuale. Când? Unde? Cine? Prelegere publică. Vineri, 29 mai 2026. Ora 17. Locul desfășurării prelegerii: Universitatea Libera Internațională din Chișinău. Prelegerea va fi susținută de o analistă jungiană din Polonia. Prelegere publică. Și la ce mai e bună analiza jungiană astăzi? Comori în Mâlă. Expediție în Mlaștini. Psihologia analitică a lui Carl Gustav Jung. Avangarda duului. Durata prelegerii: 90 de minute. Urmează o sesiune de discuții de 30 de minute. Limba de desfășurare: rusa. Lectoare: Maria Aidmâră, analistă jungiană și psihologă cliniciană, supervizoare, autoare, cu peste 30 de ani de experiență profesională. După prelegere și discuții, va fi posibilă o scurtă conversație privată cu lectoarea timp de 15 minute. Seminarul va fi dedicat temei perversiunii. Afundarea în mlaștină. Perversiunea. Aspecte clinice și arhetipale. Perspectiva psihologiei profunzimii. Seminarul va avea forma unui atelier. În practică, aceasta înseamnă că participanții vor fi invitați să se angajeze în diverse exerciții, atât în grupuri mici și în perechi, cât și în profunzimea propriei lor experiențe interioare. Seminar de 2 zile. Sâmbătă, 30 mai, și duminică, 31 mai, va avea loc un seminar de formare de 2 zile pentru candidații analiști. Seminarul va fi susținut de Maria Aidmâră, analistă jungiană, psihologă cliniciană și supervizoare din Polonia. Agenda seminarului: Ziua 1, sâmbătă, 30 mai 2026, de la ora 10 până la ora 18. Ziua a doua, duminică, 31 mai 2026, de la ora 10 până la ora 15. Supervizări individuale. Pentru persoanele interesate, aflate în formare analitică, există posibilitatea de a programa sesiuni individuale de supervizare. Sesiunile de supervizare individuală vor fi susținute de supervizoare IAP, Maria Aidmâră. Pentru toate aspectele legate de prelegerea publică, precum și de înscrierile la seminar de 2 zile, supervizări individuale, vă rugăm să o contactați pe doamna Anna Topal, președinta Asociației de Psihologie Analitică din Moldova. Vă invităm cu căldură pe dumneavoastră la prelegeri chișinăuiene.